Situația financiară a românilor s-a înrăutățit în ultimul an, arată datele unui sondaj recent. Principala cauză ar fi creșterea tot mai mare a prețurilor. Facturile uriașe la utilitățile dau bătăi de cap oamenilor. Cu toate detaliile vine însă colega mea, Valentina Miu. Bun găsit! 6 din 10 români spun că situația financiară li s-a înrăutățit față de anul trecut, iar previziunile pentru viitorul apropiat sunt la fel de sumbre. Astfel că 55% dintre ei se așteaptă ca situația să se înrăutățească în viitorul apropiat. Scumpirea utilităților a fost principala cauză care a dus la deteriorarea situației financiare, potrivit unui procent de 36,7% dintre respondenți, urmate de creșterea prețurilor la produsele alimentare 33,2%, și creșterea prețurilor la carburanți 20,6%. În schimb, de creșterea dobânzilor s-au declarat afectați doar 9,4%, deși 40,5% dintre respondenți au declarat că au cel puțin un credit. Același sondaj mai arată că românii sunt îngrijorați pentru perioada următoare de creșterea prețurilor la utilități 24,5%, urmate de creșterea prețurilor de consum 18,7%. Conflictul din Ucraina și pandemia de coronavirus au coborât în topul îngrijorărilor, comparativ cu primul trimestru al acestui an. Astfel că doar 8,83% dintre respondenți au indicat războiul din Ucraina ca îngrijorare, în timp ce pandemia este motiv de îngrijorare doar pentru 6,06%. Sondajul privind situația financiară a românilor a fost realizat online în luna octombrie pe un eșantion de aproximativ 1250 de respondenți.